Spectacol nocturn. Perdeaua nopții umbreștea zilei taină și stă ascunsă noaptea în asfințit. O noapte caldă și armonioasă, împodobită în straie de mireasă, schimbă veșmântul alb de catifia, în port închis, cu vis clipiri de argint, îmbracă cerul haina sa de seară, făcându-și jocul lui de primăvară. O noapte blândă cu miros de crini, pe boltă lângă stele mii, un falnic rege, ce le conduce în tainici locuri vii, ascunse în vechi cămări, ținute parcă de o lege. Firești mișcări ce nu știute nouă, cerești corpusculi, astre vii, chiar mii, se joacă parcă de-a fantasme, ne-arată cerul ca în basme. Acolo sus, în taina nopții calme, în fantezia jocului de vis, stă cineva ce chiar în miez de noapte ghicește taina, mintea omului, e Dumnezeu, luceafărul vieții, frumosul astru ce stă împodobit în vii luciri și îmbrăcat în slavă. Acolo în cer, el știa viețui. El a creat tot ce se învârte în jurul, pământ și cer, și mare, și eter, noapte și zi ce harnici se perindă, păsări și flori ce dau mireasmă în zori. Și ca un rege, în slava sa eternă, tronează falnic și biruitor. El, creatorul lumii, făcătorul, conduce totul pe pământ și în cer.